Bună tuturor, eu sunt Alesia și în acest videoclip vreau să fac slime. O să vă arăt cum se face slime. Dar aceasta este aceeași rețetă cum am făcut și în videoul trecut cu Elena. Da, aveți nevoie de un bol în care să amestecați, ceva cu care să amestecați, lipici. Eu am de la firma Nora, ca de obicei, și tempera sau colorant alimentar. Acestea sunt opționale. Mai avem nevoie și de glicerina boraxată, care să conțină 10% borax. Ia stați un pic. Așa. Primul pas este să turnăm lipiciul în bol. Eu deja am desfăcut lipiciul. Da, hai să începem. Îl voi turna pe tot. Cred că voi lăsa așa slime-ul. Voi face clear slime. Da, voi face clear slime. E mult mai bine dacă fac clear slime. Așa, ne trebuie lipici transparent la clear slime. Acum voi turna absolut tot lipiciul. Nu trebuie să irosim niciun pic. După cum vedeți, încă mai curge. Și acum voi pune pe pauză ca să pot să turn tot lipiciul. După ce am turnat tot lipiciul în bol, eu am 40 de mililitri. Aruncăm totul la gunoi. Așa. Acum voi da la o parte tempera și voi lua glicerina. Și voi turna câte o picătură. Vedeți? Nu. Opa. O picătură. Și amestecăm. E prea mult lipici, așa că punem o picătură, că nu s-a format de la o singură picătură minusculă. Nici la a doua. La a treia. Și slime-ul are altă consistență. Uitați, chiar are altă consistență. Și punem o picătură, cred că am pus 2. Nu are nimic. Uitați-vă, slime-ul acum chiar este schimbat. Lipiciul chiar s-a schimbat acum. Se transformă încet într-un clear slime. Slime transparent. Miroase numai a lipici. Stați așa că mă duc să iau... Am uitat să pun când era lipici. Mă duc să aduc loțiunea de corp, pentru că trebuie și loțiune de corp ca să poată să se întindă. Am adus loțiunea de corp sau gelul de corp. Iar acum îl voi desface.
Atât, cred că e destulă. Miroase extraordinar de frumos. Și amestecăm. Nu știu dacă să mai pun sau nu. Totuși voi mai pune foarte puțin. Că vreau să se țină. Eu mai am pe terminatul de asta, se vede așa. Mi-a intrat de duș în gură. Gata. Amestec foarte, foarte bine. Loțiune. Și acum voi pune 2 picături. Am pus 2. Să pun mai multe. 4. Uitați-vă cum arată. Am pus și tot amestec. Și voi pune tempera pentru că uitați-vă cum arată slime-ul. Este un fel de alb, așa că eu vreau să-l fac roz. Voi lua o linguriță ca să pun. Să pun așa, după ce am pus coada de... După ce am pus, voi lua de pe coada de linguriță și eu voi pune. Acum voi da culoare. Fac un roz. Îmi place mult rozul. Așa că îl fac roz. Acest roz este foarte frumos. Uitați. Pe cameră este mult mai închis. Adică mai deschis. El este un roz foarte drăguț. Uitați. Și amestecăm bine, bine. Încă mai este, deci nu-i timpul să luăm. Dar voi amesteca foarte bine. Este un roz atât de frumos. Și cred că începe să se formeze. Bine, începe să se formeze. Adică să se ia de pe pereți, dar încă mai trebuie să amestecăm. Nu șterg. Cred că o să mai pun un pic de tempera. Pentru că este prea puțină. Tot cu coada aceea de linguriță. Cam atât. Și voi amesteca. Cred că am pus 2 picături și a făcut spumă, pentru că, da, gelul de duș face spumă. Am luat gelul de duș în loțiune, dar în fine și ea face ca slime-ul să fie mai... Parcă este pupos. Parcă este un fel de fluffy slime. Wow. Și place extraordinar de mult culoarea. Și voi încerca să iau tot. Vedeți? Da, și voi încerca să iau tot de pe vas. Și acesta cred că este unul reușit. Scuzați-mă de acest sunet, dar
mama intră să vadă ce fac, dar în fine. Cred că e timpul să-l iau în mână. Bine, voi mai amesteca așa. Și îl voi lua în mână. Wow! Este cam foarte tare și în plus culoarea îmi place enorm. Întoarce așa un bulul. Voi lua o farfuriuță mică. Pun peste ca să pot să pun slime-ul aici. Să-l vedeți și voi. Și mă joc cu el. Opa! Scuzați-mă de această chestie, a căzut pe jos, dar nu e nimic. Acum o să pun pe pauză ca să pot să mă joc cu el până se mai lipește de mâini și după aia voi reveni. Gata, slime-ul este gata, nu prea se întinde pentru că această glicerină mai mult întărește slime mai mult întărește slime-urile decât să le facă să se întindă. Da, mai mult întărește, dar mie tot îmi place slime-ul. Pentru că da, se poate întinde. Și îl pot numi un pink slime. Da, așa voi numi acest slime, pink slime. Dar totuși vreau să mai pun culoare pe... Dați așa. Pe cameră, cred, să vedem ceva mai deschis ori închis. Nu știu, ori nu am eu lumină prea bună. Da, nu prea am lumină bună, dar vedeți, pe cameră e mult mai deschis. Dar vreau să-l fac și mai închis. Că îi voi da și așa am pus, cred, uitați aici, unde e mai închis este tempera și am făcut roz pentru că celelalte porți de la tempera erau la bunica mea și da, totuși zic că ar mai trebui un pic de culoare pentru că nu prea se prinde și voi nu o să vedeți, dar nu-i nimic. Am răgășit și de asta vorbesc așa. Sunt cam răgușită. Și da, dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pe Facebook. Eu am fost Alesia și ne vedem data viitoare. Pa, pa, vă pup și vă iubesc. Pa, pa.